Două incidente diferite. Același șofer invizibil la volan. Orgoliul. Când răspunzi la o șicanare în trafic, nu demonstrezi că ai dreptate. Demonstrezi doar că ai predat controlul emoțiilor tale altcuiva. Ego-ul tău simte nevoia să pedepsească, dar în realitate te pui pe tine în pericol. O fracțiune de secundă de furie poate costa ani de regrete. Fii tu cel care rupe lanțul agresiunii. Lasă ego-ul pe bancheta din spate. La volan ai nevoie doar de rațiune. Data viitoare, când te enervezi, întreabă-te: cine conduce cu adevărat mașina ta?